În videoclipul de azi o să preluăm Juventus cu noile transferuri, adică Francisco Conceição, Kalulu, Douglas Luiz în echipă și mulți alții. Și obiectivul nostru este să facem cea mai bună echipă și o să vedem cu aceste transferuri ce reușește să facă Juventus în Serie A și în Champions League. Ei bine, și am ajuns la Juventus, unde desigur că vom prelua această echipă și o vom face cea mai bună echipă, vom câștiga multe trofee cu ea, însă ca să facem chestia asta și ca să facem videoclipul mai interesant, avem niște obiective. Și obiectivele sunt în felul următor. Juventus trebuie să câștige Seria A de 5 ori, de asemenea trebuie să câștige Champions League de 2 ori, trebuie să câștige UEFA Super Cup o singură dată, de asemenea un jucător să ai mulți de la Juventus din echipă trebuie să câștige Balonul de Aur de 2 ori, un jucător să ai mulți de la echipa Juventus să câștige Gheata de Aur de 2 ori, să avem un jucător în echipă care a ajuns la 99 overall, să obțină în total 20 de trofee. E bine, și cam astea sunt obiectivele, eu zic că sunt destul de bune. Iar înainte să trecem la videoclip, vreau să spun acolo că avem niște moduri băgate data asta. După cum vedeți acolo avem emblema lui Lazio, care știți că nu este în joc. De asemenea și Atalante acolo, Bergamo Calcio, ne-am schimbat numele totuși. Și după cum știți avem transferuri făcute la echipă, cât și echipamentul nou, uitați aici, echipamentul nou la echipă. Transferurile sunt destul de frumoase, Conceição, Campaigner, cred că așa se, sper că așa se pronunță, Douglas Luiz, foarte bun acolo, Kalulu și Thuram pe banca de rezervă. Unele nu se transferă să ai mult împrumutări, adică Conceição e împrumutat la Juventus, la fel ca acest portar și dacă nu mă înșel, Kalulu, deci da, nu sunt la echipă, dar noi am transferat ca să fie la echipă. De asemenea și Gonzalez aici în atac. Cu această echipă, noi trebuie să completăm acele obiective neapărat. Și eu zic că putem, adică avem foarte mulți în echipă buni. Pe Costi, să fiu sincer, nu l-aș păstra foarte mult, are 30 de ani și l-aș băga pe Chiesa în locul lui aici în stânga, doar că n-avem un atacant bun momentan. Totuși, în sezonul acesta nu o să transfer niciun jucător, o să lăsăm așa echipa, să vedem cum se descurcă. Așa că haideți să simulăm sezonul cu numărul 1, să vedem ce reușește să facă Juventus cu noile transferuri. Sezonul cu numărul 1 s-a terminat, haideți să vedem cum arată echipa și arată foarte bine, dacă mă întrebați pe mine, chiar arată bine, însă da, chiar au crescut destul de mulți jucătorii, chiar dacă acest jucător se pare că n-a crescut aproape deloc, nu cred că a jucat și cred că Măghin a jucat, dar ok. Iar la goluri se pare că este Vlahović cu 41 de goluri. Cu de Chiesa care aparent astăzi când filmez acest videoclip, adică pe 29 august, s-a transferat la Liverpool, efectiv la Liverpool, wow, efectiv am rămas mască când am văzut, am căutat recent și da, este la Liverpool. Iar la asisturi este Locatelli cu 14 asisturi. Se pare că reușim să câștigăm Gheata de Aur cu 34 de goluri, bine acolo. Iar în ligă, din păcate, terminăm pe locul 4, bă, cu 84 de goluri, da, o ligă grea, o ligă grea. Nu câștigăm, din păcate, Copa Italia, iar în Champions League trebuie în grupa pe locul 2 cu 9 puncte, iar în round of 6 este scoși de Borussia Dortmund instant și câștigă Liverpool, ok, ok. E bine, în sezonul cu numărul 2 haideți să putem să facem la echipă și să fiu sincer, pe Chiesa chiar aș vrea să-l bag aici left mid și să transferăm un nou striker la echipă. La avea de sigur aici pe Alcaraz, dar nu cred că o să-și facă treaba, chiar dacă are 21 de ani, nu cred că o să-i descurce, așa că o să aduc eu alt jucător în locul lui. Și se pare că avem cu ce lucra, avem 98 de milioane de euro, haideți să vedem ce putem să transferăm. E bine, și de ce nu? Haideți să-l transferăm pe Lookman de la Atalanta, un jucător foarte, foarte bun, de la ei care ne va ajuta câteva sezoane până crește Alcaraz. Așa că haideți să-l transfer. E bine, și acum cu Lookman la echipă ne-am întărit acolo atacul și de fost juca mult mai bine. E bine, haideți să simulăm și sezonul cu numărul 2, să vedem ce va reuși să facă în continuare Juventus. Întrerup acest video clipmaker ca să vă reamintesc că peste 69% dintre voi nu sunteți abonați și vreau să vă spun să vă abonați, să dați like și să activați clopoțelul și următorul target al nostru este de 10.000 de abonați. Vă las în continuare cu videoclipul. Sezonul numărul 2 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată destul de bine, chiar a crescut jucătorul foarte, foarte mult. Lookman a crescut și el, Locatelli, iau-te pe Douglas Luiz, Chiesa la 91, Vlahović la 91, wow, ok, ok. Iar la Satru se pare că este Chiesa cu 29 de goluri, însă vedem că Vlahović a fost accentat, acum am văzut, totuși 21 de goluri, cred că dacă a jucat toate meciurile avea peste 40. Iar la asisturi este Locatelli cu 22 de asisturi. Wow, ce sezon pentru el. La Gheata de Aur, din păcate, nu suntem noi, este aici Thuram de la Inter cu 25 de goluri. Însă în ligă reușim să câștigăm cu 101 de puncte. Wow, efectiv, mi-am spart pe toți 101 de puncte, câștigăm Seria A. Din păcate, însă nu reușim aici să câștigăm Supercupa Italiei, câștigă Inter. Însă totuși reușim să câștigăm Copa Italia cu 3-0 versus Fiorentina. Iar în Champions League, vedem cupa pe locul 1 cu 16 puncte, unde mai departe dăm de Borussia Dortmund și ne scoate instant.
an. Bă, dar în Champions League n-avem noroc deloc. Deloc. 4-3 la General ne scoate. Și câștigă Leverkusen. Ok, ok. În sezon cu numărul 3, hai să vedem ce putem să facem la echipă. Și cred că pe fundaj ne-ar trebui ceva. Dar cred că avem aici pe Dejalo, acest jucător foarte bun, care are 25 de ani. Ce-ar fi totuși să lăsăm așa, să vedem cum decurge cu această echipă. Nu cred că avem nevoie, doar jucătorii să mai crească. Iar următorul sezon vedem ce putem să cumpărăm. Așa că haideți să simulăm sezonul numărul 3 să vedem ce reușim să facem în continuare. Sezonul numărul 3 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte bine. 93 overall pentru Chiesa și Vlahovic. Dar uită-l și pe Douglas Luiz cu 92 overall. La goluri se pare că este aici Vlahovic cu 34 de goluri și Lookman în spatele lui cu 31. Iar la asisturi este tot Vlahovic. Gheata de aur însă o câștigă aici Martinez cu 30 de goluri. Însă totuși reușim să câștigăm din nou seria cu 106 de puncte de data asta. 106 i-am spart efectiv. Însă nu reușim să câștigăm Supercupa Italiei. Ne bate aici Fiorentina. Și nici Copa Italiei se pare că câștigă aici Inter. Iar în Champions League în grupa pe locul 2 cu 13 puncte. Unde în round-ul 6 reușim să scoatem Real Madrid cu 5-4 la General. Wow, ok. Însă mai departe ne scoate Leverkusen cu 5-4 ei de data asta. Ok, ok. Și câștigă Arsenal. Ok, nici măcar nu câștigă echipa care n-a scos. În sezon cu numărul 4, hai să vedem ce puteți facem la echipă. Și eu mă gândesc totuși să schimbăm linia defensivă, ce puțin nu pe toți. Și un jucător. Și acesta este desigur deja, are 82 overall. Destul de bun el, dar eu zic că putem să găsim cea mai bună. Așa că o să-l băgăm pe el pe banca de rezerve și o să mă ocup de această poziție. Ba chiar vedem că avem niște bani aici, 99 de milioane de euro, să vedem cum putem să-i folosim foarte bine. Ei bine, și de ce nu, haideți să-l transferăm pe Nico Schlotterbeck de la Borussia Dortmund. O să ne coste ceva, dar e expiră contract, așa că haideți să-l bagi repede să-l transfer. Ei bine, și nu fut aici bine la echipă, vine Schlotterbeck pe suma de 60 de milioane de euro. Acum cu Schlotterbeck în defensivă o să ne apărăm mult, mult mai bine. Uitați-vă linia defensivă cât de bună e acum. Poate schimbăm și portarul, dar nu prea aș vrea. Di Gregorio mi se pare foarte bun, așa că o să rămână. Iar celălalt jucător, da, așteptăm să mai crească. Acum cu Schlotterbeck trebuie la echipă, haideți să simulăm sezon cu numărul 4 să vedem ce reușim să facem în continuare. În 2026, hai să vedem cine câștigă balonul de aur, pentru că avem niște jucători buni, poate avem șansă, nu este Saka, aici câștigă Saka balonul de aur. Poate în viitor. Sezonul cu numărul 4 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte bine. 94 overall, 95 Chiesa, bine acolo. La goluri vedem că este Chiesa cu 42 de goluri. Wow, a rupt Chiesa, a rupt efectiv. Și 25 asisturi. Wow, un total de 67 de contribuții. 67 de contribuții în 55 de meciuri. Iar pe locul 2 Vlahovic cu 39 de goluri. Wow, efectiv a rupt echipa asta, a rupt. Iar golghetul se pare că nu este Chiesa aici, nu câștigă gheta de aur, este Vlahovic. Totuși este un jucător al nostru cu 30 de goluri câștigă. Iar în ligă reușim să câștigăm cu 109 puncte. Wow. 109 puncte efectiv, întrecem toate recordurile aici în seria. Însă da, nu câștigăm Supercupa Italiei, na, cate goluri dar degeaba. Totuși te câștigăm Copa Italia cu 4-2 versus cel de la AC Milan. Iar în Champions League terminăm grupa pe locul 1 cu 14 puncte, unde mai departe dăm de Barça pe care o scoatem cu 4-2, trece de Bayern cu 3-2 la General și reușim să trecem și de la Atletico Madrid în semifinale cu 5-3 la General. Iar finala vom juca versus cei de la Arsenal. Hai să spunem că reușim să câștigăm prima noastră finală. 3-2-1 și reușim mă să-i batem cu 4-2, bine acolo, câștigăm UEFA Champions League, primul nostru trofeu UEFA Champions League. În sezonul numărul 5, hai să vedem ce putem să facem la echipă, dar uitați-vă puțin la echipă, arată foarte, foarte bine. Și câțiva jucători chiar mai poate să mai crească aici, ăștia mai slabi, să zic așa, dar momentan eu zic că nu avem nevoie nici pe care pe banca de rezerve, așa că o să păstrăm așa echipa să vedem cum se descurcă. Așa că haideți să simulăm în sezonul cu numărul 5 să vedem ce reușim să facem în continuare. În sezonul cu numărul 5, hai să vedem cine câștigă balonul de aur în 2027 și se pare că este... Haide! Vlahovic câștigă în sfârșit un jucător la nostru, câștigă Vlahovic balonul de aur, bine mă. Sezonul cu numărul 5 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată foarte bine, 98 overall pentru Chiesa, mamă cât a crescut. Iar la stat să vedem că e Vlahovic cu 44 de goluri, cred că un record în seria cel puțin, 44 de goluri și la asisturi este Chiesa cu 20 de asisturi. Iar gheata de oro câștigă aici desigur Vlahovic, dar la o diferență de un gol față de Leo, foarte aproape acolo. Iar în ligă se pare că reușim să câștigăm din nou cu 103 puncte. Wow, efectiv îi spargem. Ne-am obișnuit data asta să câștigăm. În Supercupa Italiei reușim să câștigăm cu 2-0 versus cel la Inter, un meci destul de ușor. Din păcate nu reușim să câștigăm Copa Italia, câștigă aici AC Milan, însă reușim să câștigăm UEFA Super Cup. Asta este ceva, cu 3-0 versus Inter.
Iar Champions League terminăm grupa pe locul 1 cu 18 puncte, n-am pierdut nici măcar un match. În round-ul 6 se pare că o scoatem pe Liverpool cu 3-0 la general, reușim să scoatem pe Manchester City, însă suntem scoși în semifinale de Arsenal, bă, cu 5-4 la general și câștigă Arsenal, ok. În sezonul cu numărul 6, aici la echipa noastră arată în continuare foarte bine și în creștere, chiar să mai puțin ceea ce la 99 overall, însă singura schimbare pe care o văd importantă mai de față este portar de rezervă. Clar avem nevoie de unul nou pentru că acesta are 35 de ani, așa că această poziție o vom ocupa. E bine, și deci unul, hai să transferăm pe Georgi Mamardashvili, sper că așa se pronunță, un nume foarte greu pentru mine, o să ne coste puțin, deci haide să-l transferăm. Și acum cu un portar de rezervă mult mai bun, echipa noastră pare mai pregătită pentru acest sezon, pentru că avem nevoie de Champions League-uri. Așa că haideți să simulăm sezonul numărul 6 să vedem ce reușim să facem în Champions League în continuare. În sezonul numărul 6, hai să vedem cine câștigă balonul de aur și se pare că este Vlahović din nou, mă, bine, mă, Vlahović. Câștigă din nou balonul de aur. Sezonul numărul 6 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și în sfârșit, mă, Chiesa a ajuns la 99 overall, am completat acel obiectiv. Iar la goluri se pare că este Vlahović cu 52 de goluri, ok, ăsta trebuie să fie un record, clar. 52 de goluri și Chiesa cu 43 de goluri, Lookman cu 31, nu știu, ori e de la moduri, altfel nu înțeleg de ce dau atât multe goluri, iar la asisturi este Lookman cu 19 asisturi. Gheata de oră câștigă Vlahović cu 37 de goluri, uite că și Leo a dat 35 de goluri, deci da, nu e doar, cred că e de la mod oricum, cred că e de la, uite și pe Hendrick, what, Hendrick acolo pe locul 6. Iar Liga, clar, o câștigă aici cu 110 puncte, cred că astea sunt cele mai multe puncte pe care le-am scris, cred. 110 puncte câștigăm Seria A. Se pare că reușim să câștigăm și Supercupa Italiei cu 3-1 versus și la AC Milan. Câștigăm și Copa Italia versus și la Atalanta cu 3-0. Iar în Champions League terminăm grupa pe locul 1 cu 18 puncte. Nici o frângere, câștigăm efectiv toate meciurile. Unde mai departe o scoatem Atletico Madrid cu 7-5 la general. Scoatem și Sporting cu 8-0 la general. Și scoatem și Bayern cu 7-0 la general. Incredibil, efectiv i-am spart pe toți. Iar finala vom juca versus și la Barça. Hai să vedem dacă reușim să câștigăm. 3-2-1 și reușim să câștigăm cu 3-2, izbatem pe cel la Barça, sunt curios dacă e la mine amal la echipă, totuși reușim să câștigăm, asta este important. În sezonul numărul 7, haideți să vedem ce puteți face la echipă, deși arată foarte bine echipa, banca de rezerve foarte bună, poate deja l-o văd că a scăzut destul de mult și a scăzut din cauza accentărilor, să fiu sincer. Totuși, hai să facem un transfer, o să aducem noi un nou fundaș în locul de Jalo. E bine, și de ce nu, haideți să mergem pe Tapsoba, un jucător foarte bun, dar bătrân, 30 de ani, 85 overall pentru el, e expiră și contractul, ce să mai e, perfect deal. Acum cu Tapsoba în defensivă, pe banca de rezerve de fapt, o să ajute pe acești fundași în primul 11 să se mai relaxeze în timpul meciurilor, pentru că va intra el și va face treaba foarte bună. Așa că după acest transfer, haideți să simulăm sezonul cu numărul 7 să vedem ce reușim să facem în continuare la Juventus. În sezonul cu numărul 7, hai să vedem cine câștigă balonul de aur și se pare că este Vlahović din nou, mă, asta zic, mă, de 3 ori la rând. Un jucător chiar foarte, foarte bun. Sezonul cu numărul 7 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa noastră și arată foarte, foarte bine. Vlahović la 97 overall, vedem că Chiesa, wow, i-a scăzut overall la 97, sper că a fost accentat. Însă uitați-vă puțin la echipă, wow, cum arată. Iar la stats-uri se pare că a fost Vlahović cu 57 de goluri. Ok, vreau să-mi spuneți în comentarii dacă ăsta este un record. Și nu record în seria doar, dar și la toate simulările, pentru că nu cred că am avut un atacant care a înscris atâtea goluri, 57 de goluri, și Lookman în spatele lui cu 43 de goluri, incredibil. Câștigă gheata de oră aici Vlahović cu 37 de goluri, fără nicio problemă. Și desigur că reușim să câștigăm seria de data asta cu 112, wow, 112 puncte, incredibil, incredibil. Însă cu toate golurile noastre nu reușim să câștigăm Supercupa Italiei, ne bate aici AC Milan. Totuși reușim să o batem aici de asta în Copa Italia, o batem cu 4-0 și reușim să câștigăm și UEFA Super Cup, o batem aici pe Napoli cu 2-1. Iar în Champions League terminăm cu papelul cu 1 cu 18 puncte fără nicio problemă aici. Unde mai departe dă de Paris Saint-Germain pe care o spargem cu 8-1 la general, o spargem și pe Inter cu 7-1 la general și în semifinală o batem pe Real Sociedad cu 4-0 la general. Iar finala se pare că va fi versus și la Barcelona. Hai să vedem dacă reușim să câștigăm. 3, 2, 1 și reușim cu 4-0. Incredibil, nu poate să ne dea nimeni gol. Nimeni nu poate să ne dea gol. Câștigăm din nou UEFA Champions League. În sezonul cu numărul 8, hai să vedem ce putem să facem la echipă. Avem încă o dată 32 de ani, Vlahović care încă mai ține. Din păcate nu mai avem niciun jucător de 99 overall. Dar uitați-l și la portarul nostru, 32 de ani, da, sunt cam bătrâni. Nu o să mai ne țină mult, însă da, nu prea putem să-i schimbăm acum, sunt prea buni. Tot de rezervă
rezervă, hai să aducem un nou left back de rezervă sau un right back, chiar dacă nu prea avem nevoie de așa ceva. Așa că hai să aducem un fundaș mai bun. Da, un fundaș cred că ar merge. Și avem bani necesari, așa că hai să transferăm pe cel mai bun. Antonio Silva, eu zic că este destul de bun. 87 overall, 26 de ani, portughez, foarte bun și este și de la AC Milan, adică o rivală. Așa că este perfect pentru noi. O să-i coste ceva, dar avem bani necesari. E bine, și un nou fundaș, Antonio Silva, vine la Juventus pe poziția de rezerve, dar totuși vine la echipă. E bine, și acum cu Antonio Silva în defensivă arată mult mai ok echipa, mult mai bine și mult mai pregătită. Chiar dacă jucătorii din primul 11 o să înceapă ușor ușor să scadă, sunt bătrâni, totuși suntem pe la sfârșit, deci ok. Așa că haideți să simulăm sezonul cu numărul 8, să vedem ce reușim să facem și sezonul acesta. Cine este nominalizat la Balonul de Aur? Și se pare că sunt 4 jucători de la Juventus. E incredibil. Deci e așa, e Chiesa, Lukman, Vlahovic și nu-mi dau seama cine. Și Milik? What? Ce caută Milik? Eu nu știu că mai e la echipă. What? Ok, ok. Și acum hai să vedem cine câștigă Balonul de Aur și se pare că este Vlahovic. Sigur că na, top goal getter la noi în echipă, 57 goluri într-un sezon, ce vorbești? Logic, el câștigă. Al 4-lea Balon de Aur, dacă nu mă șel. Sezonul cu numărul 9 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată bine. Chiesa s-a întors la 99 overall, wow, wow, efectiv, wow, ok. Și Vlahovic mai are puțin ceea ce și el, dați vă la echipa asta, portarul nostru e 97 overall. Iar la goluri se pare că este Vlahovic cu 52 de goluri. Nu este cea mai bun sezon al lui, dar este un sezon foarte, foarte bun. Uitați-vă la toată echipa, câte goluri, câte goluri. Și la asisturi este aici Compainers cu 24 de asisturi. Gheata de aur de sigur că câștigă aici Vlahovic cu 31 de goluri, iar liga categorică câștigăm însă de data asta, wow, 38 de meciuri, 38 de victorii, wow, efectiv wow, 114 puncte maximum de puncte, incredibil. Câștigăm Supercupa Italiei cu 3-2 versus Inter, câștigăm și Copa Italia cu 5-1 versus Inter și câștigăm și UEFA Super Cup cu 2-0 versus Bayern. Iar în Champions League terminăm grupa pe locul 1 cu 18 puncte, 6 victorii din 6. Mai departe trecem de Manchester United, trecem și de City și trecem și de Inter în semifinale, iar finala va fi versus și la Paris Saint-Germain. Hai să reușim să câștigăm. 3, 2, 1 și reușim să-i batem, reușim să-i batem cu 3-2. Îi batem pe Paris Saint-Germain în finala UEFA Champions League și cred că avem 3 sau 4 finale câștigate, deci este destul de bine. În sezon cu numărul 9, hai să începem să facem la echipă. În primul 11 nu prea putem să facem nimic, pe banca de rezerve nu putem să facem nimic, dar nu prea știu ce să facem. Presupun că o să păstrăm așa echipa și o să-i dăm direct simulare la sezonul cu numărul 9, să vedem ce reușim să facem. Câte trofee mai câștigăm? În sezonul cu numărul 9 în 2031, hai să vedem ce câștigă Balonul de Aur și se pare că este Vlahovic în continuare. 5 Balone de Aur, l-a ajuns pe Cristiano Ronaldo. Nu sunt sigur dacă are 5, dar să sperăm că are. Sezonul cu numărul 9 s-a terminat, așa că hai să vedem cum arată echipa și 99 overall în continuare, dar Vlahovic a scăzut. Nu reușește să-l jucă pe aceea pe Chiesa, dar jucător foarte, foarte bun. Iar la goluri vedem că este Vlahovic cu 65 de goluri. No, imposibil așa ceva, 65 de goluri. Cred că cu modurile astea poți să-l întreci pe Messi. Și știi mai bun sezonul Messi? Cred că putem să-l întrecem dacă ne chinuim. 65 de goluri, record pe canalul nostru. Record. Gheata de aur, desigur că trebuia să fie Vlahovic aici cu 48 de goluri. Wow, wow. Și în seria reușim să câștigăm din nou 38 din 38 de meciuri. Wow. Reușim să câștigăm și Supercupa Italiei cu 3-0 versus cei la Inter și Copa Italia cu 3-0 versus cei la Napoli și UEFA Super Cup cu 1-0 versus cei de la Arsenal. Iar în Champions League trebuie cupa cu 1 cu 18 puncte, niciun gol luat, 20 de goluri date, 6 meciuri din 6 câștigate. În randul 6 trece de Brighton, reușit să trece de Valencia cu 10-1 la general, wow, wow. Și în semifinale trecem de Manchester United cu 5-0 la general, iar finala este versus Bergamo Calcio, adică Atalanta. Hai să vedem că reușim să o batem în finala UEFA Champions League și 3, 2, 1 și reușim să o batem cu 3-0, câștigăm din nou finala Champions League. Da, obiectivul nostru trebuie să se ducă mai sus, pentru că l-a completat de mult. E bine, și am ajuns și în sezonul cu numărul 10. În sezonul cu numărul 10 cu această echipă care a reușit imposibil efectiv în aici în seria. Totuși cred că alături de Chiesa o să vină și Di Gregorio, portarul nostru care are poziția la 99 overall. În sezonul acesta n-are sens să mai transferăm un jucător. Această echipă ne-a creat până acum. Vreau să o păstrez la fel, să vă cer reușește să facă și în ultimul sezon. Aceste transferuri care le-a făcut în viața reală, chiar dacă sunt niște împrumuturi, dar vreau să le păstrez la echipă și vedem că au jucat foarte bine. Așa că haideți să simulăm sezon cu numărul 10, să vedem ce va reuși să facă în ultimul sezon Juventus. În 2032, în ultimul sezon, haideți să vedem cine câștigă Balonul de Aur.
Și desigur că va fi Vlahovic. Eram sigur că va fi Vlahovic. Ce ai deștea de goluri în sezonul precedent? Clar trebuia să fie el. 5 baloane sau 6 baloane de aur, nu știu, dar efectiv a rupt Vlahovic. Sezonul cu numărul 10, ultimul sezon s-a terminat. Hai să vedem cum arată echipa și arată bine, însă este cam faultat aici Douglas lui și Locatelli. Totul s-a jucat destule bine și la goluri se pare că este Vlahovic cu 50 de goluri. Dar în continuare un sezon foarte bun. Iar la asisturi, Chiesa cu 20 de asisturi. Vlahovic câștigă aici gheata de aur cu 33 de goluri, însă Zirkze destul de aproape, 2 goluri diferență. Iar în seria din nou câștigăm și din nou câștigăm cu 114 puncte, adică maxim de puncte, 130 de goluri date. Câștigăm și Supercupa Italiei cu 2-1 versus cei de la Milan. Câștigăm Cupa Italia cu 4-0 versus cei de la AC Milan. Câștigăm și UEFA Super Cup cu 2-0 versus cei de la Arsenal. Iar în Champions League terminăm grupa pe locul 1 cu 18 puncte. Unde mai departe scoatem AS Monaco, scoatem Atalanta și reușim să batem pe Chelsea în semifinalele cu 10-1. Wow, ok, în semifinale e ceva. Iar finala vom juca versus cei de la Arsenal. Hai să vedem că reușim să câștigăm. 3, 2, 1 și reușim să câștigăm cu 3-0. Din nou câștigăm UEFA Champions de 5 ori că am câștigat. De 5 ori sau de 6 ori, nu mai știu exact. E bine, și cam astea au fost 10 sezoane petrecute alături de Juventus cu noile transferuri și am avut 10 sezoane de succes. Efectiv, toate sezoanele au fost bune. Desigur că am folosit niște moduri, am zis să schimbăm, să le facem mai interesante, avem kiturile și toate chestiile adăugate noi, jucători transferate, etc. Dacă vreți și voi un tutorial, scrieți în comentarii, poate fac în EFC24 sau poate fac în apare FC25, ca să fie acolo la început cu toate. Obiectivele, eu zic că le-am făcut, le-am completat aproape pe toate sau pe toate. Nu uitați acolo în comentarii să mă lăsați idei de videoclip. Dacă v-a plăcut, undeați acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați, că ați scanat deja. Eu am fost Unreal Byte, v-am pupat, pa, pa!